cât am, 2 minute, 3 minute, eu număr de la 50 la 1 sau de la 100 la 1. Da? Countdown exercise, la fel un exercițiu foarte bun pe care poți să-l faci oricând în timpul zilei. Pentru că când tu îl lași, de ce este, hai să zic și de ce este important să nu ai acele gânduri în capul tău. În primul rând, gândurile îți iau foarte multă energie. În al doilea rând, atunci când tu lași gândurile, da? Adică nu că le lași, când tu pur și simplu ești focusat în momentul prezent, în primul rând, asta are o tonă de beneficii. În primul rând, tu te simți om, că trăiești, observi viața ta, te simți cu mult mai bine, nu scurge energia ta, pentru că gândurile tale îți scurg energia. Și apropo despre lucrurile astea, despre iluzie și despre adevăr și, în general, despre gânduri, am mai vorbit în acest video, te rog, urmărește-l.